Da, avem cel mai scump cuptor de pizza din lume și nu am dat 60.000 de euro pe el. Un cuptor în formă de ceapă. Am ajuns de mi-a făcut plângeri pe la ONPC. Suspendarea activității de îndată. Am anunțat premii de 10.000 de euro. Zic, ce concurs să fac, ce concurs să fac? Zic, bă, pun țâțe. Faci din ele. Bag din ele. Bagi până la dulap. Bag. Zic, bă, eu anunț 4 premii. Păi ce vine mea că nu ți-ai ales țâțe? Aia, uite nevastă la bă, nenorocitule, ce vreți? Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine ați revenit la un nou podcast! Alături de mine l-am pe unicul, fainul, antreprenorul, petrecărețul, glumețul. Zi, frate, dă-i! Să rămână, mulțumesc mult. Bratosim! Să rămână mult. Ce jingle-uri. 10-9. Face și din astea, fratele meu, mă bucur că ești aici. Faine jingle-uri. Love. Încă o dată, la mulți ani, Doamne ăștia. Asta fac numai la oameni care sunt la fel de zăpăciți ca mine. Sper că ți-o plăcut. Să rămână, frumos. Ne socotim după aia și cu jingle-urile și cu... Da. Facem să fie bine. Să rămână. Fratele meu, știi de ce te-am chemat eu aici, pe tine? Să-mi iei banii la poker, că văd că le-ai pregătit, flopul Aia pregătit, toate pregătite. Aia să fii sigur. Dar dacă vrei, facem și o seară din asta frumoasă. Facem. Am văzut că îți place aici la mine, îți place setup-ul Foarte ăsta, fain te-a impresionat. Cred că mi-ai făcut o prezentare, aș vrea și eu să te felicit. Foarte tare, foarte mișto. Mersi mult. Avem nevoie în Timișoara de oameni să facă chestiile astea. Exact de asta Mi-aș te-am dori chemat și eu pe eu, tine. dar nu am timp. Tu, uite, ți-ai găsit timp. Crezi tu? Îl rup de la altele. Rup de altundeva. Da, n-am de unde să rup, dar felicitări. Mersi. Uite, Foarte mare organizare, mi-aș dori să faci un tur după aia, dacă poți să le prezinți oamenilor sau nu știu dacă e cazul, dar fain. O să facem foarte și fain, asta. Foarte fain. Mă, omule, ai deschis niște business-uri faine în orașul ăsta și toată lumea vorbește despre Bratop. Da, serios, deci asta... Nu-mi dau seama eu. Să știi că da, tocmai de aia, asta e adevărul, să știi că da. Se vorbește de tine, se vorbește fain, ai făcut lucruri faine și văd că te cunosc cu oameni care clar nu-i cunoști. Clar, că eu îi întreb, dar știi? Nu, dar știu cine e, știi? Deci e clar că ei nu te știi, tu nu știi pe ei, dar uite că se face că multă lume din orașul ăsta te știe și cred eu așa că s-a început cu nebunia ta de la Bulldog. Că acolo am avut, da. Acolo ai avut boom. Cine Da. s-a gândit, că asta a fost o chestie mișto, toată lumea a zis cum să pui, cât de nebun să fii. Prietenii mei mi-au spus. Sunt sigur. Eu înainte să deschid, am o treabă așa, când vânez un loc, îmi chem prietenii. Dacă zic prietenii, chem, în fiecare zi câte unul, vreo 10 prieteni m-am dus. Mă gândesc. Din 10, dacă stau să nu mai știu cine mi-a zis așa, dar n-am avut niciun optimist să zică că da, ăsta e locul. Băi, țăcănii, du-te, bagi banii degeaba. mana mea, bagi bani aici în parcare lângă Mac, cât e burgerul la Mac, cât e, nu m-am gândit eu cu nebuniile mele, cine știe că mă cunoaște, știe că-s truli. Nu m-am gândit, nu ne-am socotit așa, zic, dai mă că merge, am încredere că... Dar ca idee, cine o știu, tu ai știut, erai singurul care știai, bă, acolo trebuie să fie, acolo omul vine să mănânce un burger, McDonald's e ok, bun, toți îl mâncăm. Bă, inițial m-am gândit că, bă, din câți clienți eu am o chestie, oriunde merg, vânez numărul de bonuri, vreau să văd câte vânzări are, câte încasări are, câte bonuri are. Inițial zic, bă, ăștia vând 1800 de burgeri în cea mai proastă zi, aflasem eu, cea mai bună în weekend vând și 4000 de burgeri, zic, n-am cum să nu le rup 200 de burgeri, dă-mă, mama măsii. Bravo. Am deschis, la început n-am vândut, acum vindem, nu știu dacă ok, nu vreau să creadă lumea că mă laud sau... Vinzi franciza sau ce? Nu, la burger, nu mă refer câți burgeri vindem. Câți burgeri vinzi? Da, Vindem destul de mulți burgeri acolo și am reușit să le ciupesc din clienți, că la un moment dat managerul de acolo era culmea culmilor, că era vis-a-vis, era cu mâinile în sân, se uita la noi plin în parcare într-o container, cum zic mult, și la Mac gol. A fost amazing, adică chiar și eu mă gândeam, bă, uite câtă de multă lume acolo și nici măcar n-are acoperiș. Deci tu, ca idee, mă gândeam eu, știi, bă, mie mi-era rușine, zic, băi, omule, trec pe aici, văd că n-au plouă. Noi vedeam fain și tu vedeai că mai trebuie îmbunătățit și că mai probleme vedeam. Absolut, sunt sigur. Mereu ai fost așa pus pe chestiile astea? Tot timpul. Am avut așa în vână, n-am avut stare. Eu nu stau acasă, eu dorm acasă și plec de acasă. Cam atât? 8 ore stau acasă. Nu am stare, dacă nu mă iau să-mi dai de lucru ceva nebunesc. În afară de șpriț. Hai, îți place joi, vineri, sâmbătă nu există. Am observat și din petrecerile tale așa, care le faci. Catering-ul tot de la tine vine sau te-ai săturat și tu un pic de mâncarea ta? Ajuți. Susții și la mâncarea care se servește, la petrecerile tale, la asta, catering-ul, tot tu te ocupi? Nu, de la sala unde faci. Da. Care a fost primul business, bro? M-am început într-un garaj, am închiriat la Giroc un garaj.
Am luat un credit, maică mea, am luat 18.000 din bancă acum 8 ani de zile. Îmi fac pizzerie. Am luat un garaj, am luat un cuptor, o masă de pizza, ce se lua pe atunci, pe YouTube, caută cu Excel-uri, cu dragi, cu laci, să văd cum e, câte pizza vând. L-am deschis, am avut simte și acum 175 de euro chirie. Dar doar așa vreau să te întreb înainte. Tu înainte să-l deschizi, este clar că din ce-mi povestești repede așa, faci research, man, adică nu e ceva, Mi-am petrecut foarte mult timp să văd, înainte să mă arunc, fac o grămadă de calcule, mă gândesc așa. Mi-am făcut 3 scenarii și am o vorbă. Din 3 scenarii mi-a ieșit al 5-lea. Deci am cerut la Dumnezeu un măr și mi-a dat toată livada. Da, bravo. Și e o povară să primești toată livada, nu-i numai high life și așa. Și pizza. Îți plăcea pizza, mâncai tu și ai zis, bă, acolo sau... Mâncam pizza la Pomodoro, că cine îmi cunoaște știe povestea și nu o să mint. Mâncam pizza la Pomodoro, cât era pizza? 53 de lei, mai aveam vreo 10% discount și eram happy că era cea mai bună pizza pentru mine. Am reușit să discut cu pizzerul de acolo să vină să mă ajute. Un om căruia îi mulțumesc pentru 80% din tot ce am. Este vorba despre papi, el și acum lucrează la mine. A lucrat pentru mine 6 luni de zile zilnic. Cine lucrează în bucătărie știe ce înseamnă să lucrezi 6 luni de Și cine nu lucrează? Să știi că multă lume știe și ea. E greu, frate, bucătărie e greu, e foarte greu. Și a venit într-un garaj, a plecat de la restaurant de la Pomodoro de la Marco și a venit la mine să lucrăm într-un garaj. Zic, bă, tu ești nebun, am cum să plec de aici, adică mai restaurantul. Zic, mă, papi, vino și lucră la mine, să face, să deschid. I-am povestit, m-a luat la vibe-ul meu repede pe viteză și acum vrede și aduce aminte. Și am deschis o pizzerie. Am avut norocul din prima zi, am vândut 200 și ceva de pizza, vreo 4500 de lei în casări. Contează asta să meargă bine de la început. Foarte important, foarte important. Și mi-am angajat un șofer, că mi-am dat seama că n-am cum să și livrez, să și răspund la telefon, le făceam pe toate. Eu cu el eram, frate, în garaj. Și acum lucrează acel șofer manager la mine. Deci primii 2 angajați cu care am început, încă sunt angajații mei. Am început cu 2 angajați, acum suntem 101, 102. Bravo. Multă lume au zis că, bă, omul e om. Omul, dacă l-ai ajutat odată, el e cu tine. Eu zic că ăștia sunt oameni care mi-au trimis Dumnezeu și altfel nu. Bravo. Mă gândesc că vă înțelegeți, tocmai de aia merge business-ul. Ce vrea el. Man, dacă doar jumate din prietenii tăi, să zic așa, vorbim așa doar ca o chestie de învățătură, jumate din prietenii tăi ar mânca la tine, ar bea la tine, din ar trebui, să zic așa, te-ai putea susține și ar putea fi o chestie faină ce ai făcut-o pentru prietenii tăi și să se susțină business-ul ăla foarte mult timp. Înțelegi ce vreau să zic? Da. Și uite că sunt câțiva loiali care stau pe lângă tine, care tot timpul îi mai vezi pe la tine pe acolo. Sunt. Eu am și o fire așa, sunt mai prietenos, nu știu, de mic. Eu și anturajul meu am fost plimbăreți așa. Îi dăm prea serios, fratele meu? Îi dăm prea serios? Sau că am plecat pe un film? Nu, e ok, foarte bine. Dacă am dat drumul la sticla, ce trebuie? Ce vorbeam că mi-am pierdut cu mintea? Eu fac din astea, frate. Eu fac din astea. Acum eu întrerupt exact, nejustificat am întrerupt chestia asta, dar vreau să pornim așa o chestie. Cu prietenii și cu faptul că ți-ai dat îți mulțumesc Dumnezeu locale, foarte mulți prieteni. Mă gândesc că te referi prima. Da, m-au ajutat și prietenii la început și postări și cum e cu internetul și toate nebuniile și când ai zis, bă, am nevoie de a doilea business, ok, ai dat drumul pe ăla, ți-o mers, ai făcut exact rețeta perfectă a fost. Da, mi-a mers. După 2 ani de zile zic, bă, am avut ghinion, am avut noroc. Hai mă să mai încerc cu Bulldog-ul. Și am încercat cu Bulldog-ul. L-am creionat, am crezut foarte mult în el. Prietenul meu cel mai bun, Adrian Mureșan, el mi-a zis la un moment dat, bă, dacă faci vreo burgerie, vreodată să se cheme Bulldog Burger. Bă, și de atunci mi-a băgat virusul, îl așteptăm să vină acum și o să râdem cu el. Mi-a băgat virusul, bă, fă burger. Partenerii mei cu care lucrez pe echipamente, Mai Horeca și numărul 1 și lor trebuie să le mulțumesc că m-au creditat cu echipamente de multe sute de mii de euro ca să pot să deschid pe vrăjală și pe obraz și pe încredere. Să se cheme Bulldog. Zic, bine, mai că fac o burgerie, să vedem. Eu mers cu pizza, a fost noroc, a venit pandemia, pandemia mi-a ajutat, oamenii au avut nevoie să comande. Da, bravo, da. Am buit, la modul că de la 4.000 de lei am sărit la 200 de milioane în casări, ceea ce pe zi. Mult rău de tot. Un garaj cu 175 de euro chirie, foarte mult. Hai să facem Bulldog. L-am făcut, l-am creionat. Mi-am dat seama că primele 6 luni a trebuit să-l recalibrez, să modific. Dar tu ești ca idee, tu faci design-ul? Adică nu. Da, eu le creionez și Andrei Șoiu,
da, ea le pune în practică. Adică tot ce desenezi... Tot ce desenezi, eu cred că e arhitecta momentului, designerița momentului în Timișoara acum. Proiecte foarte mișto. Foarte mișto. Și ce proiecte mai fac eu cu ea, sunt foarte mișto. Și Lu, care l-a făcut. Cine lucrează o în ajungem domeniul, și acolo, că asta e. înțelege ce muncă, că nu-i să le pui 3 scaune și să... În fine, hai să facem... Că să-i dăm cu totul cum o mers, man, că multă lume vrea să știe, știi, că Sunt convins că și eu eram curios. De aia te-am înțeles și când m-ai întrebat, zic, bă, stai puțin, bă, Gogule, că atât am căutat și m-am uitat la toți nebunii pe net. Cum și eu sunt nebun, dar eu sunt nebun dulce, rău de tot. Da, man, dar sunt mulți copii și vor să fie antreprenori și la 20 un pic de ani, să zic, se dezamăgesc, dar să nu uităm că și noi, tu ai fost acolo, eu am fost acolo și mulți alții care au acum fabrii, să zic, care valorează mult mai mult. Așa este. Tot copil ca tine a fost și o visat. Trebuie doar să te ții de treabă. Și asta e acum noi, generația asta după 90, de când am început să visăm la business-uri. Că eu când zicea la maică mea de business și acum ea, fai, mami, cum plătești salariile? Mami, eu trec cu vremea. Eu provin dintr-o familie foarte modestă și nu le mulțumesc părinților mei pentru tot ce am și pentru educație și tot mi-au oferit cum au putut mai bine. Dar încă au, care suntem după 90, știi că dacă maică te ăștia că tu nu a fost... Da, imaginează-ți dacă creșteam din oameni de temirce, din loc de oameni de fabrică. Da, aici sau... cred că e frumusețea, că, uite, din... Dar crezi că ne-am autoeducat? Și autodidact și autoeducat. Normal. În prietenie, pe afară, pe ieșit, pe una, alta, asta ne-o... Da. Și să continui ideea. Yes, sir. Așa, hai să facem burgheria, am desenat-o, am creionat-o, știam că e greu cu autorizațiile, știam că e greu cu locația. Zic, nu, mai că o fac aici parcare la MEC și asta este, vedem ce se întâmplă. Și o bubuit din primul an, am ajuns de la 100 de burgeri la 800, vara vindem și 1000 și ceva de burgeri. Trebuie să schimb tot fluxul, toate echipamentele, că nu pot să susțin, nu poți dintr-un container, cum zicea de container, dar vă arăt eu că de la anul forță rău de tot ce fac. Ești piatră. Încheiat, nu mai există. Nici cărămidă. Nu mai există ceau, nu poate să vină Suleiman Magnificul. Că așa ai promis și cu Cum am zis cu Lu că schimb și mecheria, am schimbat-o și lumea înțelege și vor vedea că absolut. Schimbăm puțin mentalitatea asta de care e acum cu ieșit un club și mâncatul doi crispy și ne luăm un cola. Nu mai merge, frate. Bravo. În 2025 ați ieșit toți pe afară, ați fost pe la Mykonos, Ibiza. Nu mai vii cu fata și iei un crispy. Da, pizza. Și eu le zic la foarte mulți care se întorc acasă, că mulți au fost și pe dincolo și au lucrat și au făcut treabă. Bă, ce ai lucrat acolo? Bă, am lucrat într-un restaurant, uite așa, bă, încearcă și dacă nu ai tu banii. Vezi că se fac credite, se fac împrumuturi, se fac, adică vină tu cu o idee că oamenii sunt să investească în business-ul tău și ce ai făcut pe afară, du aici, că bravo. Asta avem nevoie. Asta, de aia se și schimbă lucrurile, că ai fost pe afară, ai văzut, ai muncit pe afară. Toți am fost plecați pe afară, nu există, eu cel puțin toți din gașca mea. Înainte eram obișnuit, mâncam burger și în gară. Știi? Exact. Tot ce ai făcut, ai dat-o extra, man, așa. Asta am vrut, să fie burger să schimbăm artizanal. puțin așa, da, vrăjeala. Blănetul a ieșit, top. A ieșit și acum îl și schimbăm, nu-mi place mie, repet, cum arată și nu mai, deja nu trec pe acolo, că nu-mi place, 3 ani de zile și fiind o afacere non-stop, 6 ani. 6 ani, bravo, da. Pentru că socotim și noaptea, când veniți de pe la party-uri cu ochiul în poșetă, unul la deal, unul la vale, pe șprițuri și terorizați pe acolo pe angajați. Da, îl pregătesc fain rău de tot. Și faptul că am văzut că ai și aduci și nepalez, bravo. Nu lucrez cu srilankezi, nu mai lucrez decât cu nepalezi. Nepalezii. Nu vreau să fiu discriminator sau să rasist sau... Da, știu, nu, multă lume înțelege. Noi vorbim aici de la noi în orașul nostru și multe lume chiar înțelege. Da, noi suntem la Timișoara, Bănățeni, Făloși, nu vrem să deranjăm pe nimeni. Dar da, cu nepalezi lucrez. Și de treabă, lucrează, bagă oamenii. Foarte bine, am oameni de 4 ani în firmă. Ori și născut, ori făcut și familie, ori și căsătorii pe aici. E o muncă foarte grea. E mai grea ca și în construcții, părerea mea. Eu le mai zic și la manageri și că se mai ceartă și am ieșit deja din partea asta operațională, nu mai prea decât de afară cumva și zic, bă, stai 8 ore și uite-te la țapul ăla de carne la șaurmerie, uite-te la el. Mulți uită. Bă, nu, uită-te numai la el. 8 ore, să zic că nu poți. Da. Ce ai? Greu rău de tot. E o muncă foarte grea. Respect pentru toți șaurmari, pizzeri, bucătari. Nu există. E greu rău de tot. Foarte greu. Ce ai? Toată lumea zice încă în Horeca asta. Și cu toate astea, tot în Horeca tu te duci. Tu tot te-ai dus mai departe. Tot pe acolo. Aici îmi place talentul. Da. Ce-i fain. Acolo știi, men. Acolo știu, da. Fiecare ce... Bravo, faci bine, ce a lăsat Dumnezeu să învețe să facă. Absolut.
Ce-mi plăcea iară la tine, tu la Bulldog, și m-am dat seama de chestia asta, că chiar trebuie, reclama iară face mult. Și tot timpul ai avut premii, ai pus silicoane la... Le-ai pus? Nu și-o ales, mă, Nu silicoane, și-o mă, ales, frate, ce bele am pățit și cu fata aia. Doamne, iartă-mă și păzește-mă. Te cred. Bă, eu am făcut burgeria asta, nu am făcut-o să... Hai că m-am gândit la bani, nu pot să zic, dar n-am făcut-o cu scopul să mă îmbogățesc. Da? Na, așa a fost să fie, poate. Și zic, bă, să am un preț corect, totuși... Și prețul dictează, pe lângă produsul că e bun și l-am făcut bun în timp, da, cu 47 de lei să-ți alegi orice tip de burger din meniu, orice sos, orice tip de cartofi și orice suc din frigider, puțin, frate, 47 de lei acum, na. Pentru oricine am vrut să fie accesibil, de fapt. Drept dovadă, mă uit la mine, dacă te duci și oameni cu bicicleta și cu trotineta și oameni amărâți și oameni cu BMW-uri și cu G-Class-uri, se opresc și își cumpără. Unii că e bun, unii că e ieftin, e un mix de oameni. Ăsta cred că e avantajul și de-aia vreau să-l duc la next level, la care ăsta să fie un mix de oameni care vin toți și mănâncă indiferent. Vin la prânz, vin noaptea, vin dimineața, vin și mănâncă burgerul. Dar noaptea merge mai mult vineri, sâmbătă, așa, ca idee? Sau E plin, frate, toți nebunii, nu-ți vine să crezi. Mă gândesc acolo, că pe weekend, dar pe zi, Dacă își faci un after acolo în parcare, să mai fac făcut? Am făcut petrecere, îți dai seama că nu m-am putut abține și am făcut și câteva petreceri acolo în parcare. Au făcut și băieții de la Spontano petrecere, nuntul la supermarket. Am reușit să facem și nebunia asta. Dacă nu să țin party-uri, da. Da, acum mai țin și... Nu în supermarketul ăla, am pus pe cineva. Da. Blană. Și da, cam ăsta e. Bun, după ăsta, iară, ți-am zis, mai deschid unul. Mai deschis încă unul. Nu, după aceea am deschis o șaurmerie. Zic, bă, ia să văd, m-am făcut pizza, am făcut paste, văd că au prins brandurile, cumpără lumea, avem cifre. E fain, man. Zic, hai mă să vedem pe shawarma ce știm să facem. I-am dat drumul la shawarma. Să nu uităm de silicoane, te rog, că e interesant, rău de tot. Dar zic, bă, nu mai răsuceți. Hai că ne întoarcem, Lele, ne întoarcem, Lele, fii atent. Zic, hai bă să fac un concurs nebun. Zic, ce concurs să fac, Zic, bă, pun țâțe. Hai, aude nevastă mea, bă, nenorocitule, ce vrei? Bă, baby, stai să discutăm puțin, că nu e chiar așa de grav. Uite că lumea, că nu, nici să aude ce ai. Zic, hai că în doi, cumva, punem și un scooter, implant de păr. Am avut de ales? Da, ai și mai ceva. Făcut. Și n-ai făcut după aia și... Îți explic și o excursie, o vacanță. Acum eu am gândit-o în așa fel încât că Iosif aici înțelege marketingul. Zic, bă, eu anunț 4 premii, dar eu, periculos, nu dau 4 premii, că nu o să acum McDonald's în puii mei. Oricum scopul premiilor și dacă dai o casă, tot are impactul, nu, frăjală, are. Și dacă dai nevoie la ce chips, de ce crezi că o campanie cu 200 de lei? Nu merită mai mult publicul care participă la concurs. Și o să înțelegi de ce la final. Zic, și câștigătorul își alege premiul. Ok. Zic și făcut. Eu am anunțat 4 premii, am pus tableta, scrie-te la concurs, alegeți premiul. Ce vrei să-ți alegi? Acum tu, dacă ești băiat, ori îți alegi pe tu nevastă, ori un scooter, ce am mai avut eu, 4 premii au fost. Acum, organizăm evenimentul cu băieții de la Spontan, Dragoș. Dragul de el mi-a organizat tot evenimentul. Mersi, Dragoș. Zic, îl chem pe Cazacu, pe prietenul meu, pe Cătălin să prezinte, Dita mai scena, în parcare, lumea, anunțat, au venit oamenii, acum să tragem la sorți, nu? Toți s-au gândit că își menuiesc concursul și că tragem țâțele. Zic, bă, nu fac așa. Sincer, aveam în cap un 10%, mă mai combina și Cazacu, hai mă, nu fi nebun la cap, hai să dăm țâțele la o fată. Zic, bă, nu, lasă-mă, hai să lăsăm în bune. Că m-am șprițuit eu și n-am avut chef, că dacă mă puneam să faci vreun șmente, dai cu nasul de gardă, te faci de cacao. Trebuia înregistrat, complicat, în fine. Nu a fost șmen nimic. Bun, tragem la concurs. Cine câștigă? Nu mai știu cum o cheamă pe fată, că nu mai suntem în relații foarte bune. O strigăm la microfon, nu îi, acum o strigă Cazacu și încă o dată și încolo iese de la mec, fata cu bonul în mână. Eu sunt. Băi, oameni, vă jur, femeia îmbrăcată în McDonald's, era la lucru în McDonald's, angajata restaurantului McDonald's, de lângă mine, de peste drum. Fai, mă uit la Cazacu, uite să toată lumea că e regie. Zic, bă, oameni buni, regie. Dacă era să fie regie, erau date sus, era sus pardesiul pe fată. Vine fata pe scenă, îi dau premiul și ea așa alesese, că ideea care era, nu să te las eu să-ți alegi în ultima zi. Tu când te-ai înscris și ți-ai pus bonul, alegeți ce vrei, pentru ce participi. Dar nu, perfect e. Deci s-o ales bonul numărul cu tare cu premiul că vreau excursie, o vrut fata. Da. Tati, hai, ții excursie, am discutat, m-am întâlnit cu ea.
Și-și ales excursia, n-am mai dat țâțele. Înțeleg. Și cam asta a fost povestea. Ce a fost partea ciudată a fost la final că acum greșeala mea a fost că eu trebuia să zic, băi, o excursie din mai 10 zile în Egipt. Gogule, asta e socoată, la revedere. Ei bine, pe site, în mod generic, am anunțat premii de 10.000 de euro. Suma totală a premiilor. Dar tu dacă ți alegeai... Ți-a luat cineva de tine de chestia asta? Omule, ce-am puțin că nebunești. Mă sună sărămâinile Georgescu, Mihaela, zic și eu generic. Acum vă sun pentru o situație cu fiica mea, a câștigat un concurs și nu i-ați dat premiu. Zic, doamnă dragă, nu cred că ați nimerit unde trebuie, eu sunt administratorul societății, zic că trimit la marketing și să discutăm. Ea avea problemă că vacanța pe care eu i-am oferit-o, eu trebuia să-i zic, bă tată, ai 15 mai, 12 mai, Egipt, 1.800 de euro, care e treaba ta? Ai câștigat un premiu, dă mama măsie. Substanțial, până la urmă. Na. Da. Repet, puteam să dăm 200 de lei premiu. Ideea era să-ți aleg. Ce vine mea că nu ți alegi țâțe? Zi. Mă sună, bă, omule, am ajuns de mi-a făcut plângeri pe la ONPC, pe la jandarmi, pe la poliția locală. Bă, zic, bă, asta nu e sănătoasă, nu poți tot la așa. Mi-a trimis la site, că site-ul e în neregulă. Bă, n-am mai știu ce să fac, am început să mă terorizeze femeia la un moment dat. Bă, dăm că de ce, eu vreau un dominicană, că am găsit cu 7.800 de euro. Bă, fata mea, îți explic, eu astea sunt premii generice pe care le-am anunțat. Dacă tu ți alegeai silicoane, bravo ție, eu trebuia să ți le pun. Aveam acord cu un doctor, erau 6.000, îți plăteam silicoane. Dacă tu ai avut excursie 1.800 de euro, acum ce vrei să te sucești? Nu vrea excursie în echivalentul a toate premiile. Mi-am dat seama. Bă, m-am supărat, vă zic sincer, nu i-am mai dat nici excursia. Bravo. Nu i-am mai dat-o, frate. Prea mă terfelim, o certat, maică sa. Păi, ești tu nesimțit, arogantule. Zic, bă, doamne, cum vorbiți? Până când am văzut că deja m-am venit OPC-ul de 2 ori, m-am dus peste an McDonald's. Zic, bă, vine te până afară. Chiar faci mișto de mine, de pagariciul tău. Eu vreau să te ofer să pleci în vacanță. Ai fost vreodată plecat în vacanță? Ai fost în Dominicană vreodată să vrei? Ce oameni răi, mă, că nu ți ajunge, eu îți plătesc, îi zic. Dar vezi că îți trebuie pe lângă asta, să mai trebuie vreo 1.200 la tine să ai bani, nu? Amen. Asta și ce trebuie? Bine, acum dacă e, cred că te-ai gândit, ți-o zis și avocații tăi, probabil trebuie de fiecare dată când faci așa ceva, trebuie și un contract. Bă, asta, tot după ce ai primit. Sau gen ce fac eu acum cu tine, și eu ar trebui, de exemplu, să am un contract, în caz că tu vezi, bă, n-am vrut să apară așa, zic și eu, știi? Păi eu deja m-am pregătit. Ce să... Nu e chiar așa de propriu, fratele, că aici ai friendly. Du-te, vă, blană, oameni buni, mișto rău. Trebuie să-ți mai... Vă știi ce vreau să facem? După asta... zic că după ce facem. Ridic ștacheta către alt invitat și fiecare către altul. Da. Dar bine, să și pot cu toată lumea, că nu cu toți pot așa, că uite, cu axa la fel, nu cu toți pot să mă înțeleg. Că n-ai vibe? Nu că n-am vibe. Eu am cu toată lumea, dar nu toată lumea e... Eu știu că tu ești nebun ca mine. Da, mă, fratele meu, așa sunt oamenii, de serios. Așa sunt oamenii, îți fac probleme gratuit. Până la urmă urmei, tu ai vrut să faci o chestie mișto și uite ce s-a întâmplat. Bun, l-ai deschis pe toate astea, fratele meu, ce toată lumea îi place. Când ai apărut atunci cu Bentley-ul ăla, bă, man, ai spart. Bă, da, a fost dream car-ul meu. Sunt sigur. Dream car de copilărie, ăla a fost. Du-te, bă, dacă am îmi iau Bentley. Că ți le iei, haine, dă-le-mi, frate, sărăcie, le iei împrumut, că deci le luam de la unii la alții. Da. De gagici n-am, că eu trăiesc cu aceeași femeie de când mă știu. De când e el? Ia, păi, zic, bă, mașină, mi-au o mașină. Plană. Cum de te gândești și decapotabilă și tot, deci ai pus tot. Am bifat tot, mă, băi, deci am fost ăla, mă, care a intrat, dacă zic și cu Bentley-ul. Da, are și buton de all? Ca să nu mai stai tu, are buton de all, știi, bă, să nu mai... Acum eu mi-am luat-o de nouă mașină, zic, bă, vreau un GTC, verde, ce nu există, topul de pe lume, dacă mi-au, aia mi-au. Și acum aveam contactul femeii de la Bentley, n-am să o întreb, o asistație, îți dai seama ce trebuie, ce dorești cu metre. Acum eu, țărănoiul din Dâmbovița, să rămână doamnă, cu engleza asta așa, pe jumate, da, pe jumate, nu, hello. Eu am cumpărat mașina din Germania, nu de la Bentley, pentru că nu avea nici Bentley-ul, în schimb Holmans, o casă de mașini. Cine se știe, eu nu mă pricep la DJ, la străzi și la fotbaliști și nici la mașini, nu mă pricep, nu mă întreba, că m-ai pierdut. Și aveam numărul dânsei și eu tot acum mă întâlneam cu Boogie, bă, dar ai la ea nu știu ce, zic, bă, să-mi bag ce m-am gândit. I-a zis că la femeie, am sunat-o, i-am dat mesaj, hello, am încălzire în scaune, ai, domne, cum să n-ai. Am mai întrebat după aia, doamnă, uitați, când dau cu piciorul la portbagaj, se deschide portbagajul, sigur, yes, sir, you have everything included, a început aia, bla, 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 era o japoneză, că i-am văzut poza, reprezentanta de vânzări, probabil ce era pe Europa.
La un moment dat zise că au terorizat după 2-3 șpițuri, mai vedeau ăștia, ți-ai luat Bentley, n-ai pressure, n-ai alea, n-ai alea. Mă sună a doua zi, hello sir, hello, my name is tralala. Sir, I want to, nu pot să vorbesc în engleză, dar o să vorbesc. Da. Nu, Please relax, sir. You have a Bentley GTC, new model. On Bentley, we don't have options, sir. Everything is included. Bravo. Eu n-am știut, bă, să rău de mine că nu poți. Premium. Și că ea cum vine, așa vine, nu poți să-i scoți. Premium, da. Încrăcirea sau încălzirea sau ce Sau la ora gândit actuală pe mașină, o are full. Zic, da, știam, dar verificam, eu să închid acolo, de unde să știu. Am avut un Golf 4 acum, 7 ani. Da, bravo, vreau să vorbesc de asta, că vineai acolo la Friends Arena, vineai tot timpul. Da? Mm-hmm. Am avut un Golf 4, am avut ce cu el, am și livrat, de mirosea pizza de la Poșta Mare, mirosea pizza. Deschideam porbagajul, ce că e cuptorul în spate. Și asta când ți l-ai luat, l-ai luat cash sau... Am făcut un mix, așa, o creditare externă, nu-i leasing. Nici eu n-am înțeles ce am făcut, după aia am înțeles că la a doua tot așa mașină, tot așa voi face, dar... Ce urmează? Poți să spui? Da, ceva bombă rău de tot. Îmi doresc un Rolls-Royce Spectre. Spectre? Sper că zic bine. Bă, ăla e 400 și ceva de mii. Bate rău. Cât Da, e? cam așa. Și ăla e full sau o trebuie Tot și la full ceva? au și băieții acolo. Nici nu i-am mai întrebat. Culoarea și interiorul, dă-i să O să-l conduci? Sau... Sper nu. să da, mi-au carnetul. Am rămas, mă, fără carnet, fratele meu. Ce ai făcut? Mașina. Șprițul ăsta, mă, Șprițul, da. Marțea, frate. Ei, marțea studențească, ai rămas de atunci. Ce student, mai? Marțea, frate, m-au arestat, fără permis. Am rămas. Da. Bun, dar asta vreau să te întreb. Dacă îți vine carnetul, că îți vine până la urma urmei. Da. Mă gândesc că n-ai uitat să conduci. O conduc fain. Tot cabrio, tot. Păi și la ăsta, tot avion, cabrio și rachetă, asta? tot rachetă, tati. Cât mai am 4-5 șuvițe când le dau drumul în vânt de Elvis Presley. Dar nu, că știu că l-am întrebat pe Rami. Zic, mă uitam pe telefon și îmi văzusem un Reels cu tine. Și zic, bă, ai văzut ce mașină și-a luat brata? Și mă zic, tu l-ai ajutat? Și zice, nu, fratelo, și-a luat-o cash. Că de-aia te-am întrebat. Știi? Nu, fratelo, și-a luat-o cash. Deci e un mix, cumva, mașina e a mea, e proprietatea mea, am plătit nu cu avans 10%, sau mult mai mult avans. Nu prea îmi place mie să vorbesc despre bani, frate, despre bani nu prea îmi place, despre gagici nu mai vorbim. Deci bani și gagici, e bine, rău, am vândut o mașină, ceau. Vine următoarea. Plecat, ne pregătim, și aici iară rămâneam pe chestia asta. O să o conduci tu sau îți iei pe acum cineva? cât n-am carnet, sincer m-am gândit să-mi iau un băiat de la firmă, să am un șofer, să mă ducă de acolo, dar... Așa rămâi cu carnetul mereu, brother, pentru... Așa e problema la mine. 3500, acum am deschis Lu și se anunță vara turbo rău de tot, facem fiță rău la Lu. Rău de tot. Oamenii încă nu au înțeles și cu Lu povestea care și ce-mi doresc eu despre ce-i vorba acolo. Hai să vorbim despre Lu, că ăla o rupt. Când am văzut... Ca impact, ca imagine, eu când mă urc în Uber și îl întreb dacă auzi de Lu, știe toată lumea. Clar știe toată lumea. Am reușit. Asta, primul pas l-am depășit, știe lumea de Lu. Ideea e că oamenii îl privesc ca pe un loc super luxurios și super high class și super... Bun, asta orale. Eu mi-am dorit asta, sincer. Să fiu, nu mi-am dorit să fac cel mai scump loc din oraș. Dar dacă în percepția oamenilor, asta vrem, asta e cel mai scump, ok, let's do it, să fie cel mai scump și cel mai răvnit loc din oraș. Ce e cel mai scump de acolo, dacă sau... Nu e nimic scump. Adică, în afară de sticlele, avem vitrine de șampanie de vreo, în 50-60 de mii de euro, care sunt, pe momentul de față, sunt piese de decor. Pentru că nu le va cumpăra nimeni în viitor apropiat. Poate multă lume nu știe. Poate lumea nici nu știe. De fapt, aici e problema, că lumea nu știe cum să se comportă. Că râd eu cu un prieten, avem o glumă, n-au știut să se comportă. Nu știu oamenii și e drept. De aia noi la politica restaurantului și oamenii de acolo știu, angajații noștri, noi nu vrem să ardem lumea, frate. Adică noi avem o sticlă de șampanie Viov, asta o vindem cu 490 de lei, în condițiile în care o iei de la Fine Store cu 220 de lei. Să o bei acasă, te costă 230 de lei. În restaurant, în condițiile în care oriunde în oraș, oriunde mergeți la orice restaurant, o sticlă de șampanie pleacă de la 200 de euro în sus. Viov, care e prima. Da. Nu mai vorbim de Ruinart, Dom Perignon și alte avioane care le mai avem pe vitrină. Le servești destul sau bagi din ele? Bag din ele. Bagi mâna în dulap. Bag. Da, bag mâna în dulap des. Și atunci am zis, oamenii nu mai merg la club. Eu te mai duci la club.
parfumezi, te aranjezi la 12 să te întorci la 7 Nici dimineața. nu prea să mai sunt, sunt vreo 2. De-aia a murit în lume, că toată lumea vorbește despre asta. A murit, industria a murit, nu mai sunt cluburi, tineretul. Noi nu ne mai prea întâlnim cu tineretul, nu știu dacă ai observat. Noi, generația noastră de 35-40, nu te mai întâlnești cu ea de 20. Eu încă pot să stau cu ei, eu am mintea. Nu, eu vreau și eu îmi doresc, dar nu mai sunt mixajele la club. Era dorul pantalonul care îl știai și iepure și toți, până la noi, puștan de 17 ani, că ne învințeam să intrăm la intrare. E. Nu mai e acum. Dacă vii la mine, sunt 40, 35-40. Da. S-au schimbat vremurile și lumea, și internetul, și pandemia, și toți factorii care sunt. Și atunci am zis, hai să facem un loc din ăsta unde bii de la 7-8 și până la ora 2-3 poți să te îmbeți, trebuie să și mănânci. Avem service, bottle service la masă, este obligatoriu. Asta nu se găsește șampanie. Poți să-ți iei și o sticlă de vin de 150 de lei sau de alumare. Și eu de fiecare dată când am venit aia. Mi-e destul. Oi, frate, ți-e destul. Absolut. Nu, repet, scopul meu nu e să mă îmbogățesc. Scopul meu e să venim și să bine. ne simțim bine pe banii corecți. Ăsta e scopul meu. De aia l-am deschis, să mă simt eu bine, în primul rând. Și ce aș vrea să zic, o seară de asta clasică, nu te-ai gândit? Că la tău merge. Ce drag. Jazz, clasic, așa, un pic de vioară. Avem un band și vioară, dar nu, cred că nu. N-am simțit pe filmul ăsta. Doar am pus așa ca o... Mergi la clasic tu? Te îmbraci de hai nevastă la clasic. Nu, dar poate lovește alți oameni pe miercuri. Nu. Joi avem bandul, rămâne bandul, nu mai știu unde am rămas cu bandul, dar rămâne la band. Vineri avem seară normală de restaurant și lounge și sâmbătă o să avem din vară, acolo pușcăm rău de tot, cu Mykonos Saturdays. Ce? Adevărat. Bravo. Mykonos Saturdays. Ok. O să avem așa un concept de la 7 până all night. Nu mai avem cu 2 seturi de la 7 și de la 10. O să avem farfurii multe de spar pe acolo, prin restaurant, cu show pe scenă, se urcă pe bar Justin, când artistul nostru, solistul nostru, cu bucătarii, dansează printre clienți. Ceva marfă, rău de tot. Mă gândesc, că abia aștept. Rău de tot. Am pregătit, acum am cumpărat 2 paleți de farfurii special pentru spart. Special pentru spart grecești. Și o să dăm cu farfurile rău de tot prin stradă. Și ca și mâncare, ce v-ați propus? O să avem un meniu special de Greek, așa, Greek style. Doner. Mergi și pe doner? Nu, pe fructe de mare. Doner, mi-am luat fructe de mare sau? negative, da, Greek, meniu Greek, așa. Da, fructe de mare, mediteranean. Blană. Da, mult pe șpriț, pe băutură. Asta e baza asta acolo. Facem. Da. Asta să facem de la vară, sâmbătă, asta vrea lumea, asta facem. Și știu că mai făceai niște posturi foarte mișto cu cuptorul vostru. Da, la restaurant am luat și nu mi-e rușine să spun. Mult timp zic, să nu mai încor, să nu zic că lumea. Mi-a zis Dani, repede la mai Horecu, zic, nebun, ai dat o căruță de bani pe el, ai dat un apartament. Da, avem cel mai scump cuptor de pizza de lume și n-am nicio jenă să o zic. Cine în domeniu știe, am dat 60.000 de euro pe el și colaboratorii noștri mai Horeca, cu care lucrăm, nu au avut absolut niciun comision la el, pentru că și pentru ei se vând o piesă de genul ăsta în portofoliu. Când spui că ai vândut un cuptor de 60.000, îl vrei doar așa. Ce e așa special? Și a fost o provocare să-l aducem în primul rând, pentru că noi am fost la Salon del Mobile, în Italia, unde odată la 2 ani se adună mari industriași din Horeca, unde vin toți mari producători de echipament. Eu acolo l-am văzut și l-am ochit, s-a terminat că l-am văzut. Dar mi-a zis, ia-ți ochii răzvi, haide aici să mergi. Zic, nu, boi, tu vii la mine la Timișoara. N-au vrut să ni-l vând, au zis că nu-i justificat, că asta e o operă de artă a unui japonez care și-a dorit în restaurantul lui un cuptor în formă de ceapă. El are un cuptor în formă de ceapă, ca tehnologie este pe gaz, curent și lemn și are mai multe învelișuri, ca o ceapă cum are mai multe cămăși pe el. Îi ține temperatura, dacă îi dau drumul 2 zile încă mai faci pizza, nu într-un el. E suspendat, nu e în aer, deci numai structura la el, o căruță de bani și de birocrație m-a costat să poți să-l țin suspendat, un cuptor suspendat, rotativ, înălțime, jos, 12 pizza intră în el și, repet, poți să dai drumul la gaz și lemn în același timp. Cine lucrează în domeniu, pizzaiolo și pizzerii înțeleg despre ce e vorba și l-am vrut eu ca piesă de rezistență, n-au vrut să ne-l vând, zis, domnule, nu ești Hilton,
nu prea e justificat. Pentru ce ai nevoie de el în restaurant? Asta e o piesă de artă, nu-ți bați joc, nu poți să ți-l dau că vrei tu. Am făcut o scrisoare de intenție, am discutat cu dânsi, am arătat proiectul, am arătat randarea, am explicat că Timișoara, cu capital cultural europeană, domnule, vrem să avem cuptorul ăsta. Vrem să avem cel mai scump cuptor de pizza din lume în Timișoara. Din nou ne-au explicat că, na, domne, nu ești Michelin, nu ești... Am reușit până la urmă să-l aducem. Bravo. Am mers pe românește, am sunat un băiat și am rezolvat să-l aducem cumva și l-am adus și vindem pizza din el. Și se simte bine în E bună, rău, pizza, nu că e a meu, mie nu-mi place să... Dar totodată oricum ai venit și cu o inovație pe locația asta cu ușa. Se împiedică lumea. Ușa, da, mă frate, stau și mă duc și le fac semn și dreapta, unde? Dreapta, când îi văd să se duc la profi, zic, nu, mai acana puțin. Aici am greșit la ușă, că nu, e mare rău când deschid ușa și intru un curent și se răcește tot restaurantul, dar nu m-am gândit la asta. Am pus cel care stă lângă ușă, cred că e terminată, ce ai scolioză, are, că e frone, numai într-o parte, pe stânga. Dar le rezolvăm. Da. Oricum, ai adus lume bună acolo, asta iară e o chestie faină. Asta a fost o provocare, da. De fiecare dată când vin acolo chiar este plin și e lume faină la masă, și în stânga, și în dreapta, și în spate, și mai în spate, și peste așa, tot. Am reușit asta. Dacă am reușit ceva, asta am reușit, să aduc oameni faini, educați, nu avem... Sunt foarte mulțumit cu clienții pe care îi avem. Bun, dar crezi că mai ai nevoie de încă un business sau deocamdată îi dai, a? Într-un an, doi? În 2 ani. În 2 ani. Tot cu autorizație, dăm foc rău. Deci deja e pe proiectare. Da, nu, e groasă rău de tot. Cine știe despre ce vorba, e nasol rău. Să țineți minte cuvintele astea, că iar a fost o chestie... Vestul țării, nu, sunt sigur. Acum. Eu nu mă încord de Evrea, nu-mi place. Dar... Înainte să deschizi Lu, ții minte că trimiteai pachetele de pizza, pungile, ce făceai la pachet, am avut scria un teaser cu bătaie Loading lungă. Lu. Nu, da, Loading Lu. Aia a fost mișto, că toată lumea se gândea, ce-i Loading Lu? Cine-i Lu, mă, frate? Ce-i cu Lu, nebunul ăsta? Ce dracu face cu Lu, pe o stradă? N-am vrut să fie la mall, nu mi-am dorit să fie la mall, nu mi-am dorit în Unirii, mi-am dorit să te îmbraci de acasă, să vii special pentru Lu. Pentru că în Unirii te trezești din greșeală și tragi de ușă, hai să intru aici. Da. Marketing ce înseamnă pentru toate business-urile astea? Marketing pentru mine înseamnă Marketos, o agenție cu care lucrez de 2 ani de zile aproape, scumpă. Mă gândesc că nu e ieftină, dar face treabă. Face treabă bună rău de tot, Marian acolo și Ovidiu și toate gașca Zurli. Marketing în bani, să zic în bani cât înseamnă? Dacă vrei, da, dacă cât costă așa un pachet premium. 10.000 de euro cu tot cu buget. Cu jumate agenția, jumate e bugetul. Pentru 4 branduri. Pentru 4 branduri. Vreau să întreb chestia asta, dacă pentru toate, și mi se pare justificat. Mă gândesc că se muncesc pentru atâtea locații. Se fac, ședințe săptămânale, lunare, brainstorming-uri, teste pe șampioane de oameni. Nu am o agenție de marketing de story-uri. Agenția noastră de marketing nu face story-uri, nu face postări cool, nu facem TikTok-uri, nu. Doar cifre și ce se întâmplă în spatele vânzărilor, ce înseamnă comportamentul clientului. Deci total altfel, da, altfel, cumva e altfel de agenție. Cum ai găsit pe oamenii ăștia? Ți-o dat cineva iar așa, au zis, nu poți să zici bravo, nu. Mint. Nicio problemă. Da, numele s-a zis. Numele s-a zis, prietenii noștri. Absolut, dacă aveți pe la asta e. Da. Sunt, a? Nu-i nimica, că o să vină și soare. Bun, tot că te învârți numai în partea asta de Horeca, dar dacă nu ai fi fost horecar, ce ai fi făcut? Ce crezi că... Lăutar, mă, frate. Te-ai fi făcut lăutar? Lăutar m-aș fi făcut. Îți place? Bă, aș fi cântat de luni până luni. De luni până luni. Îmi plac manelele de mult. Îți plac manelele? Bă, îmi plac de mult. Te lovezi la suflet. Cine mă știe că eu fac în fiecare an de vreo 5 ani. Fac petreceri șmechere rău pentru Timișoara, adică mă aduc în fiecare an lăutar. Ți-ai adus și pe Salam? Nu. Da, nu vine Salam. La anul vine Salam, ai vorbit cu el. Nu l-am prins, da, am vorbit. Am avut în fiecare an lăutar. Leo de la Roșiori, Luis Gabriel, 2 ani la rând, și de aici local am avut Adi Munteanu. Bun. Am avut de noștri. Uite, Adi Munteanu, fain să-l chem la podcast. Da, cum? Uite, îl chem. Fain. Nu că îl chem, bravo, ai dreptate. Stana izbașă acum dacă îmi vine în cap în puii mei, dacă aș vrea să vorbesc cu ea. Da. În fiecare an fac petreceri cu manele. Am o listă de prieteni pe care sunt prietenii mei. N-am alții, eu aceiași prieteni am de 15 ani.
Îți place mult să petreci, dar... Nu mai ies în club. Nu mai ies, că nu mai e unde cluburi, numai ce vorbeam. Și atunci odată pe an zic, bă, ia hai să ne întâlnim toți nebunii la venue, la Gabi și la... Uite, iar alți invitați faini la Gabi și la... Știu că eu când am vorbit cu tine ai zis, bă, am atâția în cap în băie, care că și-am vrut să fac chestia asta, e greu cu timpul. Oameni care au ce spune, eu nu sunt un invitat care are ce spune neapărat. Eu ai zis destule și ai făcut destule. Happy. Dar în fiecare an, 250 de oameni la venue, e petrecerea, după Revelion e ziua mea, ca să știi. Deci după Revelion e ziua mea, ca eveniment important. Toată lumea invitată. Cum să apar la ușă, că el te primește. Vreau să ne distrăm, să ne întâlnim și să facem party grav rău de tot. Nu crezi că lipsește un club de manele mai... Asta lipsește. Bă, asta lipsește. Este Amo care putem să... Este Amo și Dana, prietena noastră. Este Amo, dar înainte erau 2-3 pe oraș, 4 pe oraș, 5. Aveai unde să mergi să petreci. Aveai unde, Gogule, abia așteptai să mergi la Brena, ești nebun la cap. Abia așteptam, tremurai pe acolo să intri. Dar, da, se schimbă vremurile, dar ar merge un restaurant de manele. Du-te, bă, deci tot așa cu bandul orașului, cu... Nu există, rupe. Sunt lăutari faini în orașul ăsta. Și, dar de ce crezi că nu mai petrece lumea? Care-i treaba? Ce simți aici? Eu cred că am evoluat, poporul, România, au evoluat. Înainte, ce să facem? Păi nu, ce să facem stai puțin, du-te după Timiș și că încă oamenii se distrează pe manele, pe muzică populară, pe asta, să știi. mai spălăcită puțin. Zici? Da, nu mai e, că... Plus că ce bani erau înainte? Ce bani făceau care avea Brena? Nu făcea bani. Ce bani să facă din Absolut și din Corona? Da, câți bani să facă? Era șmecher că avea el restaurantul și făceau combinații sau ce făceau, dar câți bani? Acum noi vorbim deja de business, lumea s-a educat, vorbim de cifre, de angajați, de cărți de muncă, de... Cine avea cărți de muncă la Brena sau la Miranda în curte? Da. Sau în șagul lui? La Charlie, ai fost la Charlie? Sau în Doina, cine avea carte de muncă? Acolo nu plăcea și o scandalul. Trebuie să o privești ca un business. De aia spun ca business ar merge în restaurant de manele cu mâncare românească, cum e la București, Hanul Drumețului, care să vii, mi-am luat masă, băi, neva, ceva, vezi la manele astăzi? Hai la manele. Da. Aia faci. Pleci chitit pe manele. Și sunt oameni care ar pleca chitiți pe manele. Fără interlopială, fără bătăi, stai la masă, mănânci. Oricum la noi Timișoara e educată de foarte mult timp pe chestia asta, pe fără vagabonceală. Da, am observat că toată lumea e chill, au înțeles treaba și vagabond acum poate să însemne și un om cu bani și cuvântul vagabond poate să capete... Bravo, să capete un cuvânt mult mai frumos. E șmecher. Bravo. Dacă mergi la lucru, da, e șmecher. E șmecher. Dacă stai la Eldorado și aștepți o bere. Iartă-mă, am și prietele Eldorado. Da. Nu ești șmecher, tati. Nu ești, crezi că ești șmecher. Șmecher e să mergi la lucru, să ai munca ta, să ai serviciul tău, să ai banul tău în buzunar. Și dacă nu-ți mai place să muncești, pune-te pe YouTube, caută oameni care au făcut, care cum au făcut, bă, cum asta. Eu tot timpul susțin asta. Bă, ai la un click distanță, bă, omule, bă, tu poți să-ți imaginezi. Da. Pe mine așa mă stresează ideea asta. Bă, ești la un click, ai scos telefonul și te-ai uitat, bă, tată, tu trebuia să termine școală, liceu agroalimentar, nu puteai, așa era sistemul făcut. Nu poți, tată, dacă n-ai ANASLA, nu poți să lucrezi asistent sau ce vrei să fii. Exact. Bă, nu-ți mai trebuie școală, nu-ți mai trebuie liceu. Acum poți să devii milionar la 23 de ani. Tu poți să-ți dai seama. Eu când mi-am deschis pizzeria, mi-a zis un prieten meu și m-a urmărit gândul meu, Rafa de la Zai. Și mi-a zis, bă, vezi că am mulți prieteni, sunt mulți oameni care au ajuns milionari din pizza și m-a urmărit gândul ăsta, omule. M-a urmărit gândul ăsta. Bă, din pizza, când am început să văd calculator, când am scos casa, eu mi-a zis, opa, cu 23, cu 5, cu 16, cu 25, poți. Dar nu sunt business-uri care bubuie, sunt business-uri care bubuie și după aia poți să te duci mai departe să tot deschizi dintr-una într-alta. De ideea e să-ți meargă bine la început, nu te demoralizezi și mergi mai departe. Dar și dacă închizi unul, gândește-l pe al doilea, pe al treilea, pe al cincilea bubuie. Și putere de muncă, frate, perseverență. Tu cred că știi mai bine ca mine. Nu te trezești și mergi la locul și te tragi pantaloni și te spăla pe față, n-ai cum. Da. Nu o să se trezească niciun angajat pentru tine. Absolut. Da, eu am dar și dacă petreci seara, dimineața ești singur, frate, pe străzi. Dimineața ești la treabă. Dacă tu știi că ai mâine treabă la 9, asta este. Eu petrec până la 5 dimineața, dorm poate o oră, dar la ora 9 eu sunt acolo. Nu mai dorm de multe ori. Absolut, și asta, nu mai dorm. Merge 2-3 zile așa, liniștit. Da. Club de manele, da. Am observat, nu că pot să o dau și în altceva dacă este ce văd că lipsește. Înainte era o grămadă, chiar și la noi prin zonă. De fapt, fiecare zonă avea. Și Lipovei, Dâmbovița, să nu mai zic de studenți și asta, striptease-uri.
Da, nu mai merge, mamă, mai mergi la striptease. Nu mai merg, că nu mai este. Tu te duci, mă, la striptease, să mori, mă uit la tine așa, te Nu, ieși. nu, man, dar Nu nu mergi e la asta. striptease, frate. Nu merg la... E la striptease, omul vrea striptease. Nu te superi, să Nu, rămâne zero așa, probleme, nu te superi, fratele să nu meu. te Se superi. vede pe fața mea, man. Știu, nu e asta. Ești Se om de analizez cu multe striptease, chestii. Uite, aș fi bun în vid. Cine mai mergi, mă, să stai 200 de ori să pui mâna pe un corp, pe o țâță, Doamne, iartă. Păi tocmai asta e, nu? Cenzurează. Cum ai cu 200 de Faptul că m-am dus până în te-ai București, dar nu, dar cambrat. faptul că m-am dus până în București și pe ăsta, chiar pe principală, cum în centru vechi, erau femei care încă dansau în geam. Mi-am dat seama, deci asta înseamnă, cum să zic, nu că de business, dar e vorba de cultură, de ce se întâmplă în orașul ăsta, adică chiar trebuie să fie și asta. Eu am dat-o mai extremist, bravo, mai prins pe chestia asta. Dar așa este, lipsesc foarte, foarte, foarte multe chestii pe Timișoara, am observat, da, frizerii sunt multe, o să ajungem să... Bă, mi se pare un domeniu ce faci tu. E bun. Prietenul meu cel mai bun, Adrian Mărășan, a avut Da, bravo, toată lumea saloane vorbește, și nu-l așa. cunosc. Nu-l Da. cunosc, dar am auzit un de tip băiat. extraordinar și super talentat și prietenul meu cel mai bun, fratele meu. Bă, domeniul vostru, băi, atâta de... Mă uitam la podcast cu Axa și v-am ascultat. Ați zis, la un moment dat ați punctat foarte fain. El crede că își face o firmă, omul, și acolo se deci, eu în domeniul meu nu pot să-și facă, să plece pizzerul, că își Da, face el un restaurant. Nu pot. restaurant e greu, știu. Și mi-e greu și așa să trăiesc, cu impresia că, domnul, eu sunt pizzer și îmi găsesc oriunde loc de muncă. Dar aminte să trăiască, într-adevăr, și legislația ei, că vorbeam cu Freddy, cu prietenul meu, președintele Consiliului Județean. Și O să vină și el, am vorbit și cu el. ai vorbit? Am Super, vorbit cu el, bravo, am vorbit cu el bine, și știu că Freddy. e ocupat acum cu toate astea, dar la momentul... Toate se întâmplă când trebuie. Sigur, sigur. Și chiar îi spuneam de legislația asta, bă, nu, de ce să-i permiți unui om să-și deschidă mâine, să bage în priză un aparat de tun și să tundă? Că totuși e igienă, ai omorât restul business-ului care... Eu mi-aș face poate un salon, sau tu ți-ai face un salon, să ai 30 de frizeri drept, să-i trăinuiești, să ai proceduri, Da, să fie impecabil. da. Dar ce drive tu, cât de mesie al convingerii să fii, când el știe, du-te mă în carici, că mă duc acasă, îmi iau un spațiu 700 și... Eu pot să zic două chestii despre chestia astea, pentru că am lucrat foarte mult și afară, Germania, da? Care e aproape de noi. Îți trebuie facultate, da? 4 ani de zile, ca să poți să deschizi frizerie, se numește Ai Meistersmith, omorât 4 ani. industria, frate, cu libertatea asta. Da, într-adevăr. Orice Adică fată, eu să mă ierte Dumnezeu și toate prietenele mele și Nelly și toți care... oricine poate să-și deschide, dar fă Nu e fain, ok, fă fain, tati. fă să fie de Ok. top, că nouă deja pe 2025 ne place totul să fie frumos, totul să fie corect cum e făcut. Nu ai pus 2 oglinzi și un scaun. Bravo, și... tata, bravo. Eu înțeleg business-ul big, eu am avut saloane și... Bă, mi se pare... Nu e prea permisiv să poți să deschid o... Este. Și doi, ce se mai întâmplă, de exemplu, tot timpul încerc să-i zic cuiva unui client care se mai supră că îi cere numărul frizerului, da? Și eu încep să-i spun, zic, bă, omule, cum ai găsit frizeria asta? Am și site, am și număr de telefon, am recepționer, am și asta. Că pare Da, dar câți... Totul pare la iurea. Pare rău, știu. Dar câți oameni, eu încerc să zic invers, de ce nu-i cer numărul ospătarului, man? Bravo. Dar înțelegi ce vreau să zic? Bă, te duci acolo, bă, dă și mie numărul tău, că te sun pe tine, man, să vin numai la tine să mănânc. Dar să știi că buni, la cel puțin la noi, la Lu, Știi cine e bun la mesele lor, tine? bă, Știi tati. cine e bun la Fabi, tine? numărul 1, 2 și 3 pe numărul oraș. 1, Nu fratele există. meu, nu Fabi. există omul născut, i-am zis, bă, să moară, tu ești... Îi place lui, man, el trage cu tine. Faci, bă, tu ești acasă, faci la fermă, să trage moară. cu tine. Da, eu șase. Băi, nu există, e numărul 1, 2 și 3. Pe restaurant, ospătari. Pe evenimente, Gianni și Angelo, tată, fiu, Veniu. Nu. Acolo e medalia de Fabi aur. știe că eu spil la puli, dar eu când intru undeva, E bă, man, stelii eu cu știu că pelea, dacă... e- Da, e man, dulce te-a rău, făcut. e dulce rău. te-a făcut, Dulce e rău. bun. E bun Așa și îți mulțumesc pentru asta, Fabi. Criptomonede nu bagi, nu știi. Bă, frate, eu bag știi care șampanie, trebuie. coniac. Asta e, dar ai văzut că, uite, și un model bun de business pe treaba asta, acum fără Caterinca, că... Ai monede, ai monede. Am mă și uit la monede, tine, ai bravo, mai monede, prins, este. iară, mai Am prins și văzut cu acolo, acolo striptease stau. și monede ai. Striptease și monede, eu monede plătesc, eu în monede plătesc, man. Bă, vezi că cât ce denominator ai, 0, Este o piață și acolo și se câștigă foarte, foarte bine și pe partea asta. Mi se pare foarte greu să înveți Foarte greu. domeniul ăla. Mi se pare noaptea minții, nu știu. Să știi că, Hai de ca pui idee, mei. eu știu, fratelor, ai făcut toate business-urile astea, la fel și noi, fiecare mai facem acum un ban, tu mai mult, altul mai puțin, dar să știi că sunt băieți care fără prea multă muncă, doar de acasă, da? Poate să Câți facă sunt, mă, ăștia, mă? Câți mulți. Bă, eu la fel vă- era și cu pocăriști, că am văzut că ai avut pocăriști. Eu le-am mai Da, zis da, vorba da, la da, pocăriști. Și da. am Juca- uite și acum mă duc la nou, mă duc cu chivul la poker. Bă,
Bă, tată, eu vă văd pe voi că vorbiți numai de sume. Da. Aveți Eu n-am bani, sume. staking, Da. staring, Staking, da. morți, sânge la tavă, toți vorbiți de turnee, de... Bă, eu la restaurant nu vă văd. La Mykonos nu vă văd. În cluburi nu vă văd. Îmbrăcați toți, sunteți Adidas, Puma, Nu, man, după dragi. acum vreau să zic, dar după o anumită sumă nu mai... Da. Bă, lasă-mă cu cărdiala asta. Zic, băi, hai să vedem. Ce bani produceți voi? Că vorbiți numai, mă simt sărac. De ce am zis de mine? Nu de tine, zic. Păi bravo. Eu Iată, vorbeam vorbești așa, în discuție acum. cu ei la masă, un le moment- dau foc eu. Zic, bă, băieți, voi numai staking. Ies cu voi la țigară, numai turneu, maracheci, Da. faracheci, sânge iarăși. Nu, men, Bă, sunt tată, băieți. nu vă văd. Sunt băieți care fac. Unde-ți bani? Nu că investim în cripto, că ultima oară eu curentat de nu mai vorbit unii cu alții. Da, da, dar să știi că ei nu știu să cheltuie, men. Că eu nici eu nu am așa Aia pe mine mă mult. deranjează, ai zis foarte... Eu acolo vreau să rung. Bă, tata, voi aveți lovele. Am înțeles, talent n-ai să te îmbraci, să te ăsta înțeleg. De mașină te văd cu Uber-ul, că s-a închibei de Uberi. Mașină n-ai, clar, Ia. că te verific în Am, curte. știu, am prieteni așa, exact așa. Care-i scopul vieții? Eu zic eu, mă trezesc cu Bughi, cu Freddy, cu Tovar, noi ne trezim, frate, să o ducem bine, să fie Da, bine, să ne absolut. fim fericiți. Eu, nevastă mea, toată lumea jurul meu să fim Exact. bine. Care-i scopul? E diferit acolo. Bitcoin, Elrodium, Elrond. Că le știi acolo. Le aud așa, Auzi, bă, ia-ți-mă, bag, că să nu vezi, bag, frere, da. las, mai prind eu el. Nu mai prinde. Bă, totuși și ăla, uite cum a fost asta cu Trump. O scos-o la... Toată lumea dormea, român, inclusiv Andrew Tate a zis pe chestia asta, că bă, cum naiba că mă aflu în România, până și dormeam la ora care el a scos moneda, au fost $6 și în 24 Am de auzit ore... asta, mă. Sau tu cred că mi-ai zis, mă, nu Eu tu mi-ai ți-am zis. zis? Nu cred. 72 de euro, man, de la $6. Fă și tu o socoată, man, vorbim de... Câți bani să-ți bagi? Bă, mă sună foarte fain. De la 7 euro, 7 Câți bani să poți să bagi tu? Lăsăm așa. Da, mă, frate, da, normal. Nu, uite, care e treaba... Mă E bucur, normal frate. să ne și plictisim în podcastul. Absolut. Să fie tot într-un drag. Aici ore întregi. Mă bucur, fratele meu, că ai fost aici cu mine, serios. Să rămână. La fel, iar ești băiat de treabă pentru că am vrut să facem asta de o lună și un pic. Probabil, dacă mă aduc aminte, ne vorbeam, trebuie să-l facem săptămâna viitoare, săptămâna viitoare. Uite că s-a întâmplat. Mai bine, Da, mai mă, devreme, frate, cât ne-am chinuit. mai bine, mai târziu decât niciodată. Bă, da. Ah. Și așa mai era ceva și puteam să... Am vrut să-ți mai dau o schemă. Te rog, dă-o și acum. Am vrut să plec la schi astăzi cu Freddy, Wow. vorbeam de Freddy. Zic, bă, Ei, n-am bă, cum nu să poți, vin bravo. gogule. Nu-ți mulțumesc. Sunt ultimul om dacă fac Nu asta. mai- nici nu mai făceam Pentru nimic. mine. Nu mai făceam nimic. Nu, mă, gata, eram în bloc. Ce ai Dar nu cu mai făceam eu aici. Făceam ca băiatul ăla? Făceam ca băiatul ăla când ai venit tu atunci. Eu de-aia n-am mai făcut podcast. Bă, Deci dar și tu că vezi ți-am- și câte nu ți-am piedici, mințit, mi-ai nu zis, ți-am tu mințit, știi că- câte piedici din astea avem? Eu îmi dau Da. seama după mult timp. Bă, Gogol, dacă ascultam cât... Bă, deci eu cred în Dumnezeu și sunt foarte credincios și o să închidem cu chestia asta, cred că. Da. Bă, oameni buni. Credincios rău de tot, nu că mă laud, că nu-i de lăudat, dar Faci eu tot mătănii? timpul aud, nu fac mătănii, Nu, mă nu rog, până pentru acolo. mine și pentru Da, familia mea și da, pentru da, angajații glumeam, mei, cel mai mult, mă rog, indiferent de ce religie au ei, că, domnule, nu mai sunt minuni. Bă, omule, zilnic că trăim o minune. Bă, eu am trăit și Raul, avocatul meu, îmi spune mereu, Răzvan, tu realizezi că Dumnezeu te-a luat sub aripa lui. Deci, acum, dacă vă zic, am N situații în care cineva a intervenit și mi-a spus, mă, omule, tu nu mai mergi drept, tu mergi la dreapta. Sau tu de aici încolo, nu e ok ce ai făcut. Eu am avut și puterea asta și așa am simțit și când mi-am dat seama a doua zi, zic, Doamne, îți mulțumesc, Doamne, Dumnezeule, că ai fost lângă mine și m-ai lăsat, că poate luam o decizie proastă, rău de tot și băi, am deschis The House of Flu cu 2 bucătari și îmi trebuiau 10. Vă jur, în 48 de ore am avut cei mai tari bucătari din oraș și au dorit să vină să lucreze la mine și acum lucrează. Da. Și multe decizii pe care am vrut să le iau, să deschid în locații proaste, care, bă, Dumnezeu mă lua și zic, tu nu, tu aici trebuie să fii, nu aici. Asta e și puterea imaginației, brother. Adică tu ți-ai vizualizat în partea aia de aici, erai gata cu totul. Tu știai cum o să fie, cum o să meargă. Da, minunile nu mai sunt că faci din apă vin și mergi pe apă. Nu, astea sunt minuni, frate. Că ne-am întâlnit, deși câte piedici am avut. Câte, că tot hai, că nu, că câr, că mâr, că am crezut că mâine, că poi mâine, că-s bolnav, că mă doare genunchiul, că-s la schi. Na, eu așa cred eu și așa funcționez eu și viața mea, și angajații mei. Eu Ești prieten cu ei, man. prieteni și mulți, Doamne, e o greșeală. Eu n-am dat afară pe nimeni și... Prieteni până nu mai suntem prieteni în caz că calci greșit și crezi că... Și așa, și eu dacă te văd trist, nu pot să lucrez cu oameni triști.
Nu pot, eu lucrez 14 ore pe zi de 8 ani, zilnic. Zilnic, la lucru. Gândul meu e la lucru. Bravo. Gândul meu e la lucru. Nu pot dacă te văd că ești trist. Nu pot să lucrez cu tine, nu pot, e firea, nu pot. Dacă te văd că ești trist, ai probleme și nu-ți convine nimic. Și... Bun. Fratele meu, chiar ești un om de treabă și știu că o să faci treabă și mai mare. Și încă o dată, repet, cum am început podcastul, bă, felicitări de ce faci. Vedem trebuie să te ții de treabă. Anul ăsta îl duc tot până la capăt. Da, n-ai cum să mai dai înapoi. Și de ce? E iură pentru ăștia care am fost. Februarie. Cine? Ai fost la ce s-a oprit? Și tu nu mai ai cum, tu ți-ai luat? Tu ți-ai luat, nu m-am sus trebuie să iei. Mă duc cu ăsta, nu că mă duc și o să fie invitați faini și cu siguranță o să evoluez eu așa, adică în cum o să-l fac, te mir ce o să ajungă. Și să nu uităm de chestia aia ce am zis de late night show. Să nu mă ajut și la chestia aia, când eu o să fac aia, tu vii. Nu, eu când fac aia, tu vii. Să fim o extra, cum ar veni, ce faci tu versus... Hai să vezi. Putem, că le dau foc, îi agităm. Îi agităm rău, dacă vrei. Îi agităm rău. O să fie fain, man, o să fie fain, pentru că lumea nu se mai uită pe... asta iară o chestie ce lipsește în Timișoara, dacă e să o dăm iară... Dar după aia opresc tot. Zi. Bă, noi n-avem televiziune și n-am avut niciodată. Televiziune locală. Niciodată, man. Lasă-mă cu analog și deci nu vreau să dau era. Nu fost, dar zi, mă, ce să mă uit la Europa? Exact. Ce să mă uit? Nici aici poate la noi, dar totul e mai entertainment un pic. Eu nu știu ce vreau ei. Stai puțin, hai să zicem. Că îi zic, domnule, rating. Bă, eu am prieteni în televiziune. Uite, vorbeam cu Cazacu de rating. Bă, ce e ratingul ăsta? Cine calculează? Nimeni, mă, Gogule. E o cardeală, da. E o vrăjală. Știi cum se calculează ratingul? Aveți idee? Eu mă gândeam că prin cablu, că... Bravo, îți explic cum se calculează ratingul. Că și eu am fost curios și Liviu Vârciu mi-a explicat foarte simplu. Bă, fii atent, Brato. Eu lucrez acum la Antena. Antena, printr-o companie, verific... Deci, tu ești un abonat la o Digi sau dacă lucrești în Moldova, cum se cheamă operatorul de cablu. Eu, cu permisiunea ta, îmi dai voie să montez un echipament, da? La tine acasă, ca să măsor la ce să te uiți. La ce te uiți tu? Ca să măsor, atenție, asta înseamnă la ce te uiți și cât te uiți. E pe 1000 de vizualizări. Păi, o agenție care măsoară ratingul, au zis, bă, noi avem 2000, 1300, 1500 de oameni la care am ajuns să aibă, să verifice. Ogule, nu să fii cu 1300, că ai tu, omule, început în 2 luni și ai rupt. 500.000 am făcut, 500.000 de vizualizări la 8 videoclipuri cât i-am pus. Dar aminte, ei, asta prin operațiunea asta vând reclame și atunci totul ce bun suntem noi. Și scumpe. Și foarte scumpe. Foarte scumpe. Am sunat eu. Și eu am vrut să fac. Cum? Naiba, am sunat. Mi-a zis Cazacu, bă, nu știu dacă ai văzut aici pe geam, ai văzut bannerurile. Am văzut un banner foarte mare. Felicitări, Brato, pentru tot ce faci ăla. Da, bravo. Ăla i-a pus. 10.000 am dat pe el, dar de fapt ăla de acolo costă 18.000 de euro. Vai, ce nebun. 18.000 de euro pe lună. Ca să pui pe tot... Nu merită. Nu merită, jur că nu merită. Știi ce mi-a zis un prieten? De câte ori te-ai uitat în sus când mergi pe stradă? Ia-o așa. Ei tot o ard cu sanchi subconștient, că sânge. Că aia e de la Coca-Cola, e deja de prea multă vreme printre noi. Și deja o știm toți. Brato, pentru a 6-a oară, îi dăm stop? Îi dăm stop, fratele meu. Au fost stop. Poți să mai ajungi și la schi. Sâmbătă, duminică la 6 am o... Uite, iar invitat fain. Răzvan de la Cupio. Bă, mă mai zis lumea, eu să zic îl știu pe Răzvan prin frate meu și odată am fost la ziua cuiva și m-am întâlnit cu el și mă mai zis lumea, nu mă mai zis vreo 3 sau 4, că Răzvan de la Cupio, pentru că da, știu și acolo, adică tot așa, cu exact cum a fost și cu tine. Dar ideea e că dacă nu știi să ai vrăjală, da, nu-ți vine să ai... Nu e adevărat, nu, că pot, dar așa îi, că multă lume o zis și de el că și el are o poveste, adică omul e bine, e fain și un om și fain și calculat. Fain și brandul e fain. Cine s-ar fi gândit? Din câte știu, numărul 2 sau numărul 1 pe România. Da. 2 sau 1, acum nu vreau să zic că poate eu nu vreau să-i sparg eu povestea, dar e tare rău. Știu și eu. Nu mă mai zici și mie. Lumea de aia zic că am habar și știu că e un om foarte calculat și asta iară este nevoie așa de o minte să se deschidă un pic, să zică niște chestii. Știu, deci de fapt în Timișoara chiar avem oameni care putem să-i chemăm și să stăm de vorbă, știi? Nu e chiar așa plictisitoare cum credem. Așa e? Sunt oameni foarte faini. Puțin Da, exact cum se întâmplă la București de 30 de ani. Adică chestiile astea, ei s-au întâlnit acolo în orașul ăla
toți au fost pe la toate emisiunile, pe toate podcasturile, toate, eu știu ce au mai fost. Ei se plimbă pe acolo, doar Timișoara este pe loc. Așa e, să știi. Eu am văzut. Și public, frate, 4, ok, nu-s 2.800.000, câte 3 milioane, dar sunt 400.000 de oameni. Da. Pe abia 2 luni de zile, vorbim peste un an. Uite, chiar Dar n-ai concurența de la București. Nu sunt și aici. Eu m-am uitat, îți vă 4-5. Mai Iosif ăla ce face ceva podcast. Da, am auzit și eu de el. Că aici lângă noi Iosif, prietena. El e Jamie al nostru. Adevărat, să rămână la mulți ani, Doamne. O seară faină, brato, și ține-o tot așa, simte-te bine cu zâmbetul pe buze, să știi că nu te-ai născut pentru nimeni decât pentru tine, fratele meu. Hai, vă pup. Love. Doamne ajută, pa, pa, toată lumea.